Ce mai înseamnă astăzi noțiunea de patriot? Sau mai există noțiunea de patriot? Da, cu siguranță există. Există și asta o vedeți și dumneavoastră dacă ieșiți acum din studio, pe stradă, vedeți creșterea bruscă a numărului de steaguri pe clădiri, vreau zic președințe private, vedeți, s-a mai întâmplat o singură dată, dacă mi-aduc bine aminte, în 2007, atunci când România a intrat în Uniunea Europeană, drapelele acelea la mașini, toate astea exprimă ceva, dar asta e numai forma exterioară de manifestare a patriotismului. Patriotismul e un sentiment cu mult mai profund decât atât. Patriotismul nu înseamnă naționalism, patriotismul nu înseamnă eliminarea și excluderea celuilalt, ci înseamnă prețuirea valorilor tale, ale propriului tău popor și identificarea ta ca persoană și a familiei tale, dacă vreți, cu tradiția și cu istoria acestui popor. Ori eu cred, am chiar convingerea că poate astăzi în mai mare măsură decât în multe alte ocazii, acest sentiment este prezent în societatea românească și când vorbesc despre societatea românească nu mă refer numai la românii de aici, mă refer la românii de pretutinde, la românii de aiurea, la românii din orice parte a Europei sau din orice parte a lumii, care sunt uneori mai legați de tradițiile naționale decât noi cei care locuim în România. Cum arată România la 100 de ani de la Marea Unire? Din nefericire sunt foarte multe lucruri pe care România ar fi trebuit să le facă și pe care nu le-a făcut. Și asta încerc cu acestea. Eu am tot spus-o și în public și în interiorul Partidului Național Liberal. Chiar și Ceaușescu a avut de pildă inspirația ca la 50 de ani de la Marea Unire să provoace o reorganizare administrativ-teritorială a României. Credeți că asta în anul 1968. Noi n-am fost în stare 50 de ani mai târziu să o facem. Asta este unul dintre lucrurile care ne lipsește. E faimoasa poveste a autostrăzilor și de ce nu a căilor ferate de mare viteză, care nu leagă provinciile istorice ale României de astăzi. Este izolarea și Partidul Național Liberal a lansat de curând și a ajuns și în dezbatere parlamentară și bine s-a întâmplat că e așa, ideea forțării construirii cât mai rapide a unei autostrăzi, a unui drum de mare viteză pentru Moldova, Moldova de dincoace, de Prut. Gândiți-vă că legăturile pe drum de fier sau pe autostradă între Moldova și Transilvania sunt aproape inexistente. Toate acestea țin de irresponsabilitatea clasei politice românești în ansamblu ei din ultima sută de ani. Și aici nu mă refer numai la ultimii 30 de ani, mă refer și la ce n-au făcut regimurile comuniste și la ce n-au făcut regimurile interbelice în acest sens, chiar dacă cele mai multe lucruri au fost făcute totuși în perioada interbelică, pentru că România la 1918 arăta vai de capul ei. Și cu toate că se afla la capătul unui război, potențialul enorm pe care aportul de teritoriu, dar mai ales aportul de potențial uman, creșterea demografică și energia pe care unirea a generat-o în societatea românească, s-a văzut. Asta a și făcut ca cotele la care, din punct de vedere economic, România a ajuns în anul 1938 să fie foarte greu atinse ulterior, pentru că acela a fost anul cel mai important al dezvoltării economice interbelice a României. Ați amintit de clasa politică românească. Cum arată acum clasa politică românească în prag de centenar? Cum arată, știți și dumneavoastră la fel ca mine și știu cu siguranță și telespectatorii dumneavoastră, pentru că ne uităm toți la televizor toată ziua, participăm la dezbateri pe grupuri sau în fine pe, în social media, avem acces la informații pe internet și din nefericire mai puțin la presă tipărită în ultima vreme. Cum arată e clar, nu e cea mai glorioasă, eficientă și pragmatică clasă politică pe care România a avut-o vreodată. Problema supărătoare însă, după părerea mea, este faptul că azi, în preziua aniversării a 100 de ani de la încheierea procesului de unificare deplină a României, da? Căci asta s-a întâmplat la 1 decembrie 1918, principalii actori politici ai României, precum niște copii irresponsabili, continuă să îi pună piedică șefului statului, ca să zic așa, pentru că de fapt asta se întâmplă.
Am văzut remarca de ieri a unui liderului celui mai important partid politic în România, de ieri sau de la alte, care a declarat pur și simplu că nu se duce la sărbătorul, la ziua de sărbătoare națională, la recepția de la Cotroceni, care nu este recepția oferită de către Klaus Werner Iohannis, președintele României, ci care este recepția oficială a statului român, a statului român, nu a unei persoane, cu ocazia Zilei Naționale și chiar mai mult decât atât, cu ocazia sărbării centenarului. Am văzut politicieni de mai mică învergură care au spus că ei se vor duce la paradă, dar nu vor se vor duce în tribuna oficială, ci vor sta printre oameni, zic, e evident. Și la tribună stai tot printre oameni. Problema e că tribuna exprimă statul român. Acolo oamenii aceștia nu sunt cu titlul personal, nu sunt X, Y, Z, ci sunt funcțiile pe care, accidental și pentru o perioadă limitată de timp, le dețin. Toate aceste realități trec deasupra noastră. Se află altundeva. Lucrurile acestea au fost clar înțelese de către decidenții politici români în 1918, în 1919, în 1920. Ionel Brătianu, cel mai important personaj politic al momentului, din motive și personale și mai puțin personale, a înțeles că nu e bine ca el să semneze tratatul de pace la sfârșitul războiului și a lăsat conducerea guvernului unui personaj care, e adevărat, transilvanean, dar care nu era un liberal, nu era un membru al partidului său, lui Alexandru Vaida Voievod. Toate acestea spun, explică cum oamenii aceia au înțeles că responsabilitatea este deasupra capetelor lor și e mult mai mare decât propria lor persoană și interesele lor de grup, de familie, de partid. Că țara e deasupra noastră a tuturor. Dar azi nu se mai întâmplă așa din fericire. Care considerați că este principala problemă a clasei politice românești? Astăzi, la ora la care vorbim. E greu de spus, pentru că sunt foarte multe. Asta e motivul pentru care mi-e greu să mă decid și e greu să identific una. Dar cred că cel mai important lucru până la urmă e această dihonie care funcționează, care nu funcționează. Nu. Sigur, lupta pentru putere e instinctivă și o are omul încă din preistorie. Încercarea de a-l conduce, de a-l coordona pe celălalt e o sezizabilă încă în formele cele mai elementare de agregare umană. Dar una e una și alta e alta. Umanitatea astăzi, în al doilea, sfârșitul celui de al doilea deceniu al mileniului al treilea, a înțeles. Speram. Ar fi trebuit să înțeleagă că realitățile colective, interesele colective, propășirea, supraviețuirea și propășirea colectivă sunt deasupra intereselor personale și colective.